Salutare dragi prieteni și bine ați revenit în bucătăria mea. Eu sunt Maria, pentru cine nu mă cunoaște, și vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube pentru a vedea multe rețete delicioase. Astăzi vom pregăti brownie sau negresă americană, o prăjitură perfectă pentru iubitorii de ciocolată și nu numai. Pentru această rețetă avem nevoie de 120 de grame de unt, 200 de grame de zahăr tos, 150 de grame de ciocolată amară cu un procent de cacao de peste 50%, 3 ouă mari sau 4 mai micuțe, 100 de grame de făină, esență de vanilie, 15 grame de cacao, 5 grame de praf de copt, nu mai mult, dar îl puteți și omite, și un praf de sare. Într-un vas pun untul și ciocolata, pornesc focul și le las să se topească. Ciocolata s-a topit. Acum o iau de pe foc și o pun într-un bol. Acum peste ciocolată adaug zahărul și îl încorporez foarte bine cu un tel. Adaug și esența de vanilie, o încorporez și pe ea. Iar acum voi incorpora pe rând cele 3 ouă. Nu încorporez următorul ou decât atunci când primul a fost încorporat. Adaug și praful de sare. Într-o sită pun făina, praful de copt și cacaoa și le cern în compoziția de ciocolată. Încorporez totul până când nu se mai observă făina și cacaoa și sunt foarte bine încorporate în compoziție. Nu trebuie amestecat foarte mult, doar cât să încorporăm bine ingredientele, arată extraordinar de bine. Am aici o tavă tapetată cu hârtie de copt. Tava are dimensiunile de 18 pe 20 de cm, dar puteți folosi și o tavă de 20 pe 20. Pun compoziția în tavă. Ia uitați cât de bine arată. Nivelez cât să fie uniform în tavă. Pun tava la cuptor, cuptorul l-am preîncălzit la 175 de grade și coc prăjitura pentru aproximativ 25 de minute sau până când vedeți că este crăpat la suprafață. Aici nu prea funcționează testul cu scobitoarea pentru că este o prăjitură umedă, plină de ciocolată, deci trebuie să fie umed în interior. Am scos prăjitura din cuptor, am copt-o fix 25 de minute. Acum o voi lăsa să se răcească complet și o voi porționa. Dragii mei, aceasta este rețeta mea de brownie sau negresă americană. Sper să vă placă și vouă rețeta, să o încercați și voi. Este absolut delicioasă. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost și astăzi alături de mine și ne vedem data viitoare cu noi rețete. Pa, pa!